Ciocolata Dubai, ciocolata Dubai, peste tot numai ciocolata Dubai. Tot internetul plin de ciocolata Dubai. Ei, și am fost și eu prin tot orașul și am căutat ciocolata Dubai. Și am găsit-o. Am găsit-o împreună, nu? Da, și am și am găsit-o la Busy Bye Party Cake. Am ciocolată în gură. Și vreau să vedem. Și e bună. Auziți? E bună. Și vrem să vedem acum cum este ciocolata Dubai. Ia uitați. Ia uitați ce bunăciune. Oh, ciocolata Dubai. Ia uitați. Ciocolata Dubai. Uitați cât de bine arată. Eu vreau primul. Mihaiță? Hai să o rupem. O rupem în fața voastră. Să vedem cum e. Au! Wow! Ia uitați! Ciocolata Dubai de la Busy Bee Party Cakes. Uitați-vă! Mihaiță gustă. Hai noroc! Mergeți și cumpărați de aici. Busy Bee Party Cake. Când am luat-o înainte, da. Cake. Chiar e bună. Începi bine, da? E... Acum, Da. nu, serios, Deci merită chiar e banii. bună. Aceasta a fost ciocolata Dubai de la Busy Bee. Da, mă. Vă recomand. O să am și eu pe canalul meu. E foarte bună. Mai multe ciocolăți. Stai să vi le prezint acum. Uite asta. Și asta. Generațiile noastre. De când... Îmi cer scuze, nu e frumos să mănânc când vorbesc, dar nu mă pun la cine. Aceasta este. Ciocolata Dubai. Foarte bună. Nu mai pot să mă Pa, pa! opresc. Eu nu mai pot să mă opresc.